Mă numesc Tiron Olga, sunt cercetător științific, doctor în știința mediului, în cadrul Institutului Național de Cercetare-Dezvoltare pentru Ecologie Industrială, ECOIND București. Referitor la activitatea de cercetare, majoritatea timpului îl aloc studiilor privind valorificarea biomasei microalgelor în biotehnologii de mediu, în principal cu referire la sectorul resurselor de apă. Cum ați descrie jobul dumneavoastră? Muncă care implică cercetare și în același timp o colaborare cu operatorii economici în care practic încercăm să oferim soluții la problemele cu care se confruntă sectorul socio-economic legat de partea de energie sau alte probleme. Ce v-a motivat să alegeți această carieră? Începutul cumva a debutat atunci când am avut onoarea și oportunitatea să lucrez cu doamna profesor Carmen Postolache, care practic mi-a făcut această primă conexiune între activitatea de cercetare și mine. Atunci am descoperit pentru prima dată ce înseamnă un experiment, ce înseamnă un test pe un anumit indicator. Am fost implicată la momentul respectiv și într-un proiect de cercetare care practic a semnificat enorm atunci când am depus CV-ul pentru angajare, dar nici măcar atunci nu vizam neapărat cariera de cercetare. Vizam poate activități care sunt conexe specializării ecologia și protecția mediului. Și în momentul în care am început să aplic CV-urile la diferite instituții pentru o potențială angajare, am depus și la Institutul ECOIND, dar a fost o întâmplare. Am primit o solicitare pentru un interviu și, practic, toate aceste evenimente au făcut posibilă integrarea mea în cadrul echipei. Practic, a fost și primul meu loc de muncă și de acum sunt 13 ani, timp în care fac parte din această familie. Ce vă atrage cel mai mult la această activitate? Este o meserie care implică provocări de fiecare dată, deoarece depindem de rezultatul experimentelor, de observații. Este o meserie care implică și emoții și creație în același timp, deoarece intervine acea curiozitate sau dorință de a finaliza anumite subiecte. Ce este de asemenea, cred că, diferit, faptul că cercetarea în sine nu prezintă granițe. Adică poți să pornești un anumit experiment și să conduci teste ani de zile derivând din experimentul respectiv. De asemenea, implică și mereu o actualizare a cunoașterii în domeniu, iar ca și impact, practic, noi încercăm să oferim soluții reale, care pot fi cu aplicabilitate în sectorul economic, operatorilor care practic se confruntă cu anumite probleme legate de mediu, astfel încât să asigurăm echilibru dintre dezvoltarea societății și mediu. Să putem în același timp să asigurăm un viitor care funcționează durabil. Cum arată o zi obișnuită la muncă? Pot spune că este greu să identific un tipar al zilei, deoarece, deși ne ghidăm după un anumit program, este evident, acest program poate suferi mereu actualizări în funcție de ceea ce obținem în cadrul experimentelor sau în funcție de oportunitățile care apar pentru finanțare sau oportunități de colaborare, deoarece ele practic permit să demarăm alte experimente. De asemenea, depindem de solicitările operatorilor, pentru că institutul se află în continuă colaborare și atunci există solicitări care necesită răspuns imediat. Trebuie mereu să fim la zi cu cunoștințele în domeniu. Practic, această activitate trebuie să o integrăm în activitatea zilnică și nu putem spune că există un tipar anume. Există momente în care, practic, un anumit termen de finalizare a unei activități poate determina o prelungire semnificativă a acelui termen în funcție de ce obținem.
Ce vă întreabă lumea cel mai des despre jobul dumneavoastră? Dacă vorbim de partea despre cazuri în care interacționăm cu persoane care nu neapărat au tangență cu cercetarea, atunci sunt foarte curioase de cum arată lumea la microscop. În principal, atunci când avem studenți sau stagii de practică, microscopia reprezintă partea cea mai frumoasă, practic, deoarece le arătăm ce se întâmplă în fapt atunci când vezi un proces cu ochiul liber și ce există de fapt în dedesubtul acelui proces la microscop. Microscopia totdeauna a fost partea cea mai fascinantă. Care este cea mai frecventă iluzie pe care oamenii o au despre acest domeniu? Deseori, acest concept de cercetare este direct cumva înțeles sub termenul de, nu știu, ne duce direct cu gândul la activitate de laborator sau niște soluții, niște reactivi, niște experimente sau niște teste pe șoricei. Deci deseori ne duce cu gândul acolo. Evident că cercetarea implică mult mai mult decât atât, dar într-adevăr include și acele teste, fie că sunt pe substanțe chimice sau pe șoricei în anumite discipline. Deci nu e ceva care practic să ne creeze o surpriză sau o surprindere că nu se înțelege cam ce facem. Se știe într-adevăr partea care este în regulă, adică se înțelege cumva. Nu am întâlnit chestii foarte dubioase, cel puțin până acum. Cum decurge procesul de cercetare? Proces de cercetare implică un plan prin care este dependent practic de studiul pe care îl dorești să-l faci. Fie, de exemplu, dacă vorbim de o tehnologie, atunci pornești un experiment utilizând niște echipamente specifice în care, practic, utilizezi un anumit mediu, cultivi anumite specii fie ele de bacterii, de microalge, le folosești într-un proces, monitorizezi procesul în sensul că dacă vrei să îndepărtezi un compus chimic dintr-o apă, atunci monitorizezi cum se îndepărtează compusul respectiv. Dacă vorbim de o metodă, există și metode fizico-chimice care nu implică neapărat bacteriuțe sau alte specii, depinde strict de natura procesului. Sau există experimente care se bazează pe obținerea unui produs din deșeuri sau domeniul este foarte, foarte, foarte vast și orice plan depinde practic de scopul pe care îl urmărești. Care sunt abilitățile și calitățile necesare pentru a avea succes? Pentru a avea succes în această activitate de cercetare, de fapt, succesul este dependent de gradul de ambiție, de gradul de dedicare, perseverență, responsabilitate. De asemenea, cercetarea implică disciplină, o foarte bună organizare, lăsând la o parte pasiunea, pentru că oricum este un criteriu, practic un factor eliminator. Dacă nu poți să activezi practic în cercetare, dacă nu, în primul rând, nu ai pasiune pentru cercetare. Dar pe lângă aceste calități consider semnificativ legătura, cooperarea cu echipa. Practic nu putem vorbi de performanță, de evoluție dacă nu ne raportăm la echipă. Interacțiunile care se realizează între diverse discipline, biologie, chimie, biotehnologie, inginerie, în cadrul echipei, practic determină să obținem soluții și nu doar soluții, ci cresc probabilitatea de aplicare a experimentelor, a rezultatelor pe care le obținem în cercetare, în condiții reale, ceea ce este de fapt esențial în cercetare. Ce sfaturi aveți pentru tinerii care își doresc o carieră în cercetare? Ideea este că institutele de cercetare au nevoie de tineri care se adresează acestei discipline,
Tinerii reprezintă o componentă esențială în personalul de cercetare. Ei prezintă idei, prezintă noi viziuni, prezintă strategii, reprezintă de fapt tinerii evoluție pe termen lung. Ce aș menționa este faptul că să profite, să participe, să fie implicați în stagiile de practică care sunt oferite de către institutele de cercetare, în moment în care, din timpul facultății, își pot dezvolta anumite abilități de bază în cadrul activității de cercetare. Însă, foarte important este că dacă să nu considere, dacă nu a realizat anumite activități de cercetare în cadrul facultății, înseamnă că au mai puține, probabilitate mai mică de angajare. Este un concept greșit. Activitatea de cercetare propriu-zisă se învață la muncă. Dacă tinerii doresc să activeze în cercetare, încurajez acest lucru, să aplice, pentru că indiferent unde își doresc să fie, în ce disciplină a cercetării, cu siguranță vor găsi echipa care îi va ajuta să se dezvolte profesional în disciplina pe care o urmează, pentru că activitatea de cercetare implică foarte multe discipline, de fapt, de la biologie, chimie, și cred că acest concept este cel mai bun și nu trebuie să existe limite. Pentru că, de fapt, la muncă, în timpul activității propriu-zise, se învață cel mai bine. Ce vă duce un zâmbet pe buze după zi de muncă? Dacă mă rezum strict la programul de muncă, atunci satisfacția este atunci când obții un rezultat pozitiv la experimentul pe care îl desfășori sau îți dai seama că de fapt experimentul pe care îl demarezi a făcut posibilă nașterea unei noi idei sau ceva de genul. Dacă ne referim după terminarea programului, atunci aș zice că, adică primul contact pe care l-am este cu familia, cu fetița mea. Nu există un sentiment practic mai mare de fericire atunci când vezi fericirea din ochii copilului. Practic, noi ca și cercetători contribuim fiecare cu părticica lui la un viitor sigur pentru ei. Și atunci când vedem fericirea din ochii lor, este ceva care nu se compară, nu poate fi comparat. Aveți un mesaj pentru urmăritori? Aș lăsa un mesaj de susținere, în special pentru tinerii care își doresc un parcurs în această carieră. Și susțin foarte mult, dacă își doresc să facă acest lucru, susțin foarte mult să aplice, pentru că dețin o parte esențială în cadrul echipei și atunci noi cu siguranță încercăm și sprijinim să se dezvolte, chiar dacă nu au experiență la început.